Ziua, doamne și domnilor, bine v-am regăsit la un nou episod de Happy Wheels. Văd că într-o săptămână s-au făcut levele foarte noi. Și cel mai levelul care îmi place mie cel mai mult, Sword Throw sau Taro. Mamă, 3. Ia uite cum zboară. Nu! Fira. Ciudat! Fira. Bă, dar mai mult. Te bă la el. Masacrăm pe copil. Am atins-o pe femeie, dar l-am atins. I-a făcut freză! Uite. Așa, mă. Nu! Nu! Bă, de 4 ori m-am omorât. Sau de 3, nu știu. Vart săbile de râs. Ok. De data asta nu m-am omorât eu. Hai să luăm copilul. Ah, sunt puternic. Puternic. Ok. Mai trebuie pe fata de la Naked Girl. Mamă! Gata, bă, în sfârșit. Biluțe! Escape, bă. Exact. Am dat pe alta. Pe Taro. Băi, a ajuns piciorul. Deci mai trebuie o altă parte a corpului să ajungă. Hai să mă dăm pe altul. Să-l dăm pe fratele lui. Ia, mă. E o tripletă. Gata. Asta trebuia să jucăm Escape the Bug. Bă, nu! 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 Să facem așa. Man. Bă, stai. Să scap. Bă. Du-te, bă! Am scăpat! Cât de simplu a fost! Stați o secundă să văd dacă mai filmează. Da, mai filmează. Deci bine. Deci dacă nu filmez, da. Ia uitați-vă la pasa pe care am mai jucat-o. În fine, just do it. Băi! Este masacru, nu poți. Încearcă sau încearcă.
Deja am terminat, doar că am murit. Fără să nu se vadă. Jacksepticeye. USLFS. Hai să fim Jacksepticeye. Bad. Good. Good. Suntem bad. Hacker. Jacksepticeye. Word your ref for. Ok, deci ai jos răspunsurile. O să vezi. Deci astea sunt răspunsurile. Culoarea de jos. Aici ori. Băgă și așa. Mecanic, cadru. Hai să-i masacrăm. Tragem. Bă, dar de elful nu moare. Capul lui moșu. Hai să-l omorâm pe drogat. Pe lângă căpățână ăia. Bum. Hai. Încă o dată să-i luăm capul. În fine, i-am masacrat. Pixel art, nu vreau. Baltrow 2016. Hai să vedem cum este. Help. Ok. Este din prima. Pogo fight. Am așa. Bam. Bum. Știi că nu-i frumos să lași copiii cu arme ascuțite. Sunt bătrânii cu topoare, deoarece nu sunt foarte... Fuck! This shit. Serious? Man. Ouch. Hai să încercăm încă o dată. Să nu ne mai intre în dic. Oarece nu-i bine și e foarte dureros. Deci pentru mine. Încă mă uit. Cum am murit? A făcut cancer. Bă, mă lași. Așa, ăla-i mort, era să fiu și eu. Oh no! Oh no! Temă că nu iau pasageri. Bă, nu iau pasageri. Bă, dar nu iau pasageri, ce nu înțeleg. Acolo trebuie să plătești și un taxul. Bă, dar asta e virtual. Bă, dar tu nu vrei să o mori. Bă, deci o poate. Bum! Bă, și acum trebuie să minte. Oh my God! Și am terminat. Off camera. Nu mai suport. Sortor 10. Ba.
Da, nu mai avem. Hai să-i omorâm pe toți. Ok. Gata, băi! Foarte tare! Rope Swim Challenge. Rope Swim! Mamă! Ah! E chiar ca lumea nivelul. Dar dai eu prea târziu drumul. M-am ratat, dar... Yeah! Lucky Will, there's luck. Pam param. Matrix Diner. Yeah. Don't move. Ok, deci nu ne mișcă. Că vrei și tu să faci așa ceva foarte... Când să te miști. Nu poți să te Rup, Piranha. Ok. Hai. Boom. Trambulină, trambulină, buu. Trambulină. Stai că te... A, zici că e Mario. Mai îmi plăcea jocul ăla. Stop! Aole, cu Naked Girl. Freeze Walls. Cum este? Bă, am trecut prin gard. Hard. Păi de ce e hard? Când s-a blocat roata. Deci easy. Ok. A, păi trebuie să faci așa, mă. Ce interes. Ce chestii. Halvă o secundă. Păi și cum mai trec eu, mă, de aici? Hai. Easy. O secundă. Ce secundă. S-a blocat fix acum. Facem încet. Să intrăm tare. Ne oprim. Te bun de aici, că e imposibil. Kung Fu Fight. Kung Fu. Bă, da, tu n-ai fost mort? Ah, hai. Ia. Așa. Hai, da. Eu va trebui să câștig. Deci. Nu mai... Ba, nu mai. Hai, sunt în viața, fraiere. Rope Swim. Sunt ca lumea de tot astea cu Rope Swim. Știți? Go! Da. Haide, haide, haide! Nu te bă de aici.
Deci cum aveai tu să cadă? Dar mi s-a blocat fundul, băi. Dacă vă place, vă plăcea seria de WWE Extreme. Din păcate nu plăcea ce n-am mai făcut. Dar dacă e să găsesc cu autoname, atât, dar ca autoname, că rest nu mai cu României cu o singură mână. Super tare. Jetpack. Să mea și lecțiile astea. Cred că e posibil în lumea reală să așa. Dacă ai dat niște. Ok. Pogo Jump Extreme. Deci avem Pogo, trebuie să ne alegem pe băiatul Pogo. Aroc. Incredibil de stupid. Idiot. Walking Rope. Noob. Beginner. Sau Beginner. Better Now. Rabbit. Ce-ar de-a face iepuri cu ăsta? Cred că deoarece sar. Da, nu contează. Great. Brilliant. Answer. Master. Și acolo nu pot să sar, desigur pot să intru. Da. Cum mai... hai că pot să sar. Așa. Ok. Overlord. Ok. Hai că putem. Ok. Haide. Da, chiar pe extrem. Mira. Este. Ok. Băi, ești prost. Da. Try to stop. Cum este acesta? Oh no! Oh no! Yay! Pogo Pro. Și ăsta John Cena face nivele cu... Mam! Hai să încercăm să... Deci nu trebuie să ne intrăm în cap. Mamă, ținte direct în splină. Really cool death.
Ce tare! Happy Race! Mă, prinde-te! Ow! No! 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 Ce șofer nebun, nici nu mai atinge volan. Și toată și pe primul loc. Ia! Soccer! Și bam! Apără tătărușanul! Bă! Nu! Am prins-o! Naked Girl Sword Taro. Easy. Pam. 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 Ăla e gay. Ok. Betty. Gay. Mr. Klaus. Ah, da, eu sunt ăsta. Haide, haide, bine! I-am omorât pe toți. Deci, we'll go fight with baby. JBL. Lui. Bun, copil mic cu arma aia sau... Darth Vader. Deci, JBL. Sau Justin Bieber. Bieber. Venus. Bum! Mamă, ne ducem înapoi. Sărăcuțul copilul s-a rupt capul. Din motive neștiute. Boom! Oh my God! Oh my God! Vreau să trage ăla când am... Da. Interesant. New Run 3. Ah. Ce tare! Really impossible. No. Expand the bug. Escape. Păi am mai făcut asta. Așteptăm un pic, mai așteptăm o dată. Oh my God! Oh my God! Oh! Oh! Nu, n-am făcut bine. Nu, hai, gata. Nu putem așa. Deci trebuie... Hai că mai are un pic și cade toporul ăla, sau ce-o pierde. Cred că-i topor. Ba. Damn it!
luăm avânt, îmi să spargă geamul. Foarte tare. Pogo Fight. Bă, dar de ce nu mai Pogo Fight? Că nu pot să le termin. Pogo Fight. Huh? Wire arrow. Far aere. Oh! M-a ratat. Haide, nu mai joc Pogo Fight. Sword Tower, Neon. Am mai zis să-l mărăm pe ăla din spate. Ah! Bă, nesimțitule. Oh God! Bă, deci dacă ai strigat oh God, de ce n-ai căzut? Deci cu calar sau bețiv cu... Ok. Asta sunt eu. Ok, mamă. Și acum omoară pe Ah! Gata. Naked Girl, nu. Kill your boss, da. Bă, na. Yeah. Movie 2 Archeo. Hai să ne uităm. Ah! Oh my God. Oh God! Damn it! Archeo. Taro Billy. A, pe sala după ăla. Am dat să-i pentru Jacksepticeye. Cred. Hai să-i aruncăm pe tot și ciufi-ufi. Loser. Asta e imposibil, mă. Oh no! Ah! Ce rost. Deci câștigasem. Reverse spike fall. Jump to star. Jump to star. Yeah! Nimeni n-a mai putut așa ceva din prima. The Social Oh, my Match. foot! Boom! Apără. Mai trebuie? Cream și eu uite bară cu dash. Hai bă! Așa. Așa, așa. Ok. Oh! Deci, hai. Deci, fără deci. Așa, așa. Ok. Oh, da. Și a lucrat băiatul ăsta o grămadă. Bă, ar trebui de aici că mai pot.
hei. Bun, și aici vom încheia și noi acest episod. Sper că v-a plăcut. Și nu uitați să apăsați butonul de like. La revedere!